La un moment dat le-am ținut în viață artificial, dând ajutor de stat peste ajutor de stat peste ajutor de stat, socializând costurile la întreaga societate, că ajutoarele de stat sunt subvenționate de noi toți. De ce avem deficit? Păi poate hai să ne întrebăm, pentru că am dat ani de zile sute de milioane ajutor de stat la complexul energetic Oltenia, dar nimeni nu spune chestia asta. Și tandea pe mandea se creează mai multe joburi decât se pierd. Problema este să transferi oamenii dintr-un job într-altul și să stimulezi acele industrie ale viitorului, nu acele industrii care nu mai au niciun sens. Planeta se poate supraviețui foarte bine fără oameni, oamenii fără planeta au o problemă. Planeta n-are nicio treabă, deci noi nu salvăm planeta aici. Noi ne îmbunătățim starea de sănătate pentru că respirăm un aer mai curat, trăim niște ani în plus pentru că nu dezvoltăm astm sau știu eu ce boală cronică timpurie. E foarte important ca produsele poluante să devină mai scumpe decât produsele nepoluante, pentru că ele sunt mai scumpe, că ele produc așa, total, da. Acea externalitate negativă care produce mai puține ani de muncă, de viață, de nu știu ce, alea toate, în momentul în care le pui în prețul produsului, dinamica se schimbă. În mod deliberat nu am vrut să oferim clasa politică nu a vrut să ofere o alternativă mai bună acelor oameni, pentru că, ținându-i acolo, sunt o masă de manevră fantastică. Referi la voturi. Bună ziua și bine ați venit la un nou podcast Green Report despre energie. Vorbim despre ce înseamnă sărăcie energetică, ce înseamnă tranziție justă, toate legate sub această mare extraordinară de directive, reglementări, norme, care nu sunt numai din partea europeană, dar și ale noastre, cum le transpunem, să înțelegem ce se întâmplă cu energia asta de care avem cu toții nevoie. Aprindem lumina, închidem lumina, dar este mult mai mult decât atâta. Despre toate acestea cu Corina Murafa, care are foarte multe pălării, pe care am plăcerea să o cunosc de atâția ani de zile, dar astăzi o să te spun pălăria acelui membru în Comitetul Economic și Social European. Printre cele de lector, printre cele de Ashoka, ai condus și Ashoka România și extrem de multă și activă, nu numai în zona de energie, dar tot ce înseamnă societate civilă. Bine venit la noi la Green Report. Bine v-am găsit! Îți spuneam că noi la Green Report încercăm să traducem tot felul de termene din ce în ce mai dificile de atins pentru publicul de rând, pentru că ai vrea să rămână conectat în ceea ce înseamnă sustenabilitatea și să creadă până la urmă că ceea ce vorbim este relevant. Și aș începe mai întâi cu povestea ta personală, să-mi spui cine este Corina Murafa și cum a ajuns ea să vorbească de aceste subiecte atât de importante și dar la fel atât de complexe și dificile. Asta e o întrebare haioasă. Eu am absolvit științe politice la timpul respectiv și am ajuns dintr-o mare întâmplare să lucrez chiar din anul 3 de facultate. Lucram pentru Deloitte atunci în divizia lor de consultanță pentru sectorul public, care la vremea respectivă abia se înființa, și întâmplător am ajuns să lucrez pe un proiect al Comisiei Europene, prin care căutam să promovăm în Asia companii europene inovatoare din domeniul energiei regenerabile. Vorbim de o chestie care se întâmpla acum 20 de ani, deci era destul de greu de găsit astfel de companii, mai ales în România. Am lucrat întâmplător pe acel proiect, eu veneam cu un background de political science, îmi doream să devin ambasador la UNESCO, la ONU, la nu știu ce, fusesem și delegată de tineret la Națiunile Unite, studiasem și în Statele Unite și am ajuns pe acest proiect din domeniul energiei, fără să fie energia la mod atunci, fără să știu eu mai nimic despre asta. Mi-a plăcut foarte mult, era doar unul din proiectele la care lucram în consultanță la vremea respectivă, unde n-am făcut purici prea mulți, am plecat după un an de zile, dar a fost o ancoră în CV-ul meu, în jurul căreia am construit tot restul care s-a legat de atunci. Am lucrat la Programul Națiunilor Unite pentru dezvoltare în secțiunea de mediu și de energie ca super junior la vremea respectivă, spunând, eu am experiență, că am lucrasem pe acel proiectel, dar am știut să mă vând. După care a urmat un master în care mai toate cursurile le-am orientat pe domeniul ăsta, și anume la Hertie School of Governance în Berlin, după care în teza de master mi-am făcut-o despre integrarea pieței românești de energie în piața europeană, am intervievat foarte mulți actori din România pentru a-mi scrie teza de master și după aia când am terminat masterul, normal că am primit oferte de job imediat după de la cei pe care intervievasem în momentul în care au văzut că am scos ceva valoros din ce discutaseră cu mine și așa s-au legat lucrurile unul după celălalt, că am rămas blocat în domeniul ăsta, dar care îmi place atât de mult și e adevărat, am schimbat foarte mult
mult locurile din care văd domeniul. Am lucrat și într-o corporație mare, am lucrat și în Cancelarea Primului Ministru și în Ministerul Energiei și în consultanță. De câțiva ani sunt consultant independent. Am avut mereu, într-adevăr, o dorință de a produce impact social pozitiv. Ăsta a fost și motivul pentru care o vreme am condus o organizație non-guvernamentală mare, birou din România, Alașoca, unde făceam, să zic, antreprenoriat social, impact social în sensul larg al cuvântului, dar iarăși tot proiectele astea se lipeau de mine. Un parteneriat mare, țin minte, l-am implementat tot pe zona de inovație socială pentru eradicarea sărăciei energetice cu o mare companie, cu Schneider, și tot se legau de mine, motiv pentru care după vreo 3 ani de a conduce birou Așoca, în care făceam inovare socială în toate domeniile, de la sărăcie și drepturile copiilor până la energie, am ajuns să conduc programul global al Așoca pe climă și energie, pentru că erau foarte mulți în rețeaua globală de 4.000 de inovatori sociale ai Așoca, erau câteva sute care aveau soluții interesante în acest domeniu. Am ajuns să fac un soi de coordonare și aducere a lor împreună ca să devină mai mult decât suma tuturor părților. Și deci cumva m-am reîntors la domeniul meu de bază după această paranteză mai mare pe impact social, mai în sensul larg al cuvântului. Și cred că de vreo 3 ani, cam de atunci, într-adevăr, lucrez pe domeniul ăsta ca cercetător în mediul universitar, ca activist, ca consultant independent. Am avut proiecte foarte interesante în tranziție justă pentru Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene, pentru Comisie. Fac parte și din bordul european al Comisiei pentru Adaptare la Schimbări Climatice și de 1 an și jumătate, aproape 2, într-adevăr, am această funcție de reprezentare la Bruxelles, și anume reprezint interesele organizațiilor non-guvernamentale din România, așa cum alți colegi reprezintă interesele business-urilor din România sau interesele sindicatelor din România, vis-a-vis de instituțiile legiferatoare din Uniunea Europeană. În Comitetul Economic și Social reprezentăm, cum spuneam, 3 grupuri de interese, sindicate, patronate, ONG-uri, din toate statele membre, suntem 329 de membri aleși din toate statele membre ale Uniunii Europene și suntem consultați în mod obligatoriu de către Comisie, Parlament și Consiliu pe tot ce vine. E o instituție europeană veche de când s-a înființat Uniunea Europeană, un număr de membri la jumătatea numărului de membri din Parlamentul European, pentru că, în mod evident, proiectul ăsta politic european al Uniunii, de la bun început, a fost gândit pe baze democratice, adică, ok, suntem noi reprezentanți aici și ne ținem unii pe ceilalți la socoteală, Parlament, Consiliu, Comisie, dar avem nevoie într-un mod structurat, permanent, de input din partea societății, și anume din toate grupurile sociale, de la fermieri, la ONG și de mediu. Pe lângă aceste instituții există toată zona asta de public affairs în Bruxelles. Fiecare își apără interesele și diferit, normal. Adică sunt toate vin una peste alta. Care este rolul vostru în afară de a fi consultat și a lua, de fapt, pulsul pe industriile pe care, respectiv grupele pe care le reprezentați? Noi suntem fix veriga de legătură dintre cetățeni și instituții. Că teoretic suntem numiți în comitet și practic, de altfel, în calitatea noastră independentă. Dar trebuie să fie și acel parlamentar european care este și el veriga directă cu cetățeanul, până la el e votat. E adevărat, dar cred că o diferență este că un europarlamentar, un membru al Parlamentului European își consultă cetățenii, dar e important să consulte și grupurile de interese și grupurile de experți. Ce zic fermierii în ansamblul lor, ce zic ONG-urile și de ce e foarte important comitetul nostru este pentru că noi trebuie să venim către instituțiile de legiferare cu poziția consensuală a tuturor celor 3 grupuri. Cum funcționează asta? Ne certăm între noi luni de zile. Asta mă întreb și eu. Într-o manieră, sigur, foarte elegantă. Evident, cu diplomatică, vot, cu amendamente, cu virgulă, cu nu fiecare punem, cuvânt are nu o punem semnificație. decarbonization, punem green transition, nu punem low carbon, că asta se înțelege și nuclear și nu vrem și nuclear acolo. E fascinantă diplomația, e adevărat. Ideea este că la finalul zilei, așa numitul aviz pe care noi trebuie să-l prezentăm instituțiilor europene, trebuie să fie votat, agreat de toate cele 3 grupuri. Nu unanimitate, ci cu majoritate. Cu majoritate. Dacă nu suntem în stare, atunci înseamnă că societatea, și ăsta e un semnal pentru decidenți, domnule, societatea e extrem de divizată pe subiectul ăsta. Cum putem noi să luăm o decizie din moment ce direcțiile sunt în felul ăsta? Și cred că noi asta reușim să facem, fără să spunem cuvinte de umplutură, să dăm un sens diverselor preocupări, un numitor comun. Feedback-ul, de exemplu, ai zis că reprezinți societatea, deci ONG-urile și societatea civilă.
cum te duci tu în țările pe care tu reprezinți doar România, presupun în parte. Eu reprezint interesele în România și spui, ok, cum vorbești tu cu ONG și spui, dom'le, asta este legea care este în lucru, voi ce părere aveți? Aici e o mare problemă și nu e neapărat vina nimănui, doar că societatea civilă din România nu este una cu o capacitate foarte ridicată. ONG-urile au finanțări de scurtă durată, pe proiecte punctuale, ca să-și dezvolte capacitatea de expertiză, de advocacy, de a da input pe politici publice. Ei au nevoie de resurse și sunt puțini care au aceste resurse. Motiv pentru care eu, sigur, am fost aleasă cu vreo 60-70 de scrisori de susținere în acest comitet. Acum am grupurile de WhatsApp, am canalul de Substack, am postările mele publice în social media și ale Observatorului Român al Sărăciei Energetice, că a trebuit să fiu desemnată formal de o organizație, și anume de Observatorul Român al Sărăciei Energetice, în care comunic, hei, lucrez la asta, dați-mi input, iată draftul. Și puțin, foarte puțin. Atunci ce trebuie să se întâmple? Pentru că dacă nu putem, adică de fapt te gândești, pentru că ai această expertiză, mai ales în anumite sectoare, dar poate sunt sectoare care sunt relevante, dar nu ai feedback, te duci și cauți și vii la ele. Da, chiar fac asta. De exemplu, am lucrat la vize pe agricultură, pe cumva noua politică agricolă comună care să țină cont și de restricțiile de mediu și m-am dus efectiv, i-am căutat, m-am dus la centrul, anumite ONG-uri sau think tank-uri pe care le știam, Centrul Român pentru Politici Europene, și le ziceam, da, uite, vreau să înțeleg asta cu plățile, către cine mă duci? Păi uite, hai să-ți fac legătura cu tare cooperativă agricolă, să-ți explici și ei ce probleme au. Sun la cooperativă agricolă, uite, lucrez, instituția, fac drag, ce părere ai despre avizul ăsta? Ce crezi că trebuie să se întâmple? Și luăm modele europene existente, că cu siguranță te-ai informat. Cum crezi că capacitatea, adică cum face statul să se asigure să crească capacitatea acestor ONG-uri capabile să facă advocacy? În primul rând, acum, din păcate, și nu vorbesc doar la nivel de România, avem dezbateri intense la Bruxelles, chiar acum o săptămână, două, ne-am întâlnit ONG-uri din toată Europa Centrală și de Est, plus ONG-uri, rețelele de ONG-uri care sunt active la nivelul instituțiilor europene, să discutăm despre spațiu civic în restrângere din multe state membre. E o prigoană împotriva ONG-urilor. Sigur că dacă vorbim de Ungaria, de Slovacia, de Georgia, vorbim inclusiv de legi care pun ONG-urile la colț și caută încet să submineze niște baze ale democrației, că de fapt ONG-urile astea sunt cetățenii care se exprimă liber vis-a-vis de putere, că dau în judecată, că organizez un protest, că scriu o scrisoare semnată de 25 de oameni. Asta este puterea asociativă. Și din păcate sunt state membre, inclusiv ale Uniunii Europene, unde spațiul ăsta civic se restrânge, se fac o registre de ONG-uri, unde trebuie până la ultima virgulă să disclose una și alta și vine după aia ANAF-ul peste tine și te ia la șuturi. Dar și la nivel de european e o mare problemă, pentru că ăsta e un scandal, chiar zilele astea la Bruxelles, când a fost înființat tot așa unul din programele de susținere a climei în Uniunea Europeană, programul LIFE, exact așa a gândit Comisia atunci și Parlamentul. Hai să punem o linie prin care să dăm bani ONG-urilor, ca ei la rândul lor să aibă personal, să poată să deruleze studii și campanii prin care să ne informeze pe noi, instituții de legiferare, care e sentimentul public pe subiect, să ne dea input, să nu știu, să facă advocacy, cu alte cuvinte. Și acum a explodat un mare scandal că ONG-urile au fost plătite de comisie ca ele să apere interesele Comisiei și să apere Pactul Verde European la Bruxelles, și scandalul ăsta a izbucnit nu din partea parlamentarilor de extremă dreaptă, ci din partea parlamentarilor din Partidul Conservator European, din Partidul Popular European, și s-a pus problema suspendării fondurilor pentru aceste ONG-uri care cumva oferă o contrapondere la industrie. E foarte important că industria va avea mereu resurse să angajeze lobiști, să influențeze politicile europene ca să tragă în favoarea industriei. Și e legitim, profesia e reglementată și așa mai departe, dar trebuie să existe o contrapondere în societate care să zică, stai un pic, ține cont și de interesele cetățenilor, nu doar ale acționarilor marilor companii, ține cont și de interesele mediului, că săracul nu poate să vorbească pentru sine. Deci cumva e important să găsim resursele, să susținem această societate civilă să-și facă vocea auzită, dar resursele sunt tot mai puține, prigoana e tot mai mare și e o mare, mare problemă. Chiar zilele trecute citeam un ziar conservator german, dar nu
extremă dreaptă, un ziar conservator. Erau cel puțin 3 sau 4 editoriale și articole în respectivul ziar, Die Welt, împotriva ONG-urilor, împotriva societății civile. Că în loc să ajute săracii, își overstep, își cresc peste măsură atribuțiile și se interferează în treburile politice. Pentru că în Germania, de exemplu, există acum foarte multe organizații non-guvernamentale care militează în favoarea unei politici pro-migrație sau, mă rog, să zicem... Acest lucru se întâmplă și în România, unde avem un ministru al energiei care vine și scoate din context anumite decizii judecătorești și le pune în acel cadru în care brusc societatea civilă, unele ONG-uri, care ne apropiem și de subiectul nostru al energiei, brusc sunt hulite, acuzate că vor răul țării și că nenorocesc proiectele noastre de independență energetică, că s-au cheltuit sute de milioane de euro și că ei blochează aceste proiecte fără să pună contextul corect. Și de fapt fără să țină cont de pârghile instituționale într-o democrație. Într-o democrație, încă o dată, ai mereu puterea judecătorească. Puterea judecătorească, într-un fel, e arbitru care ține lucrurile în echilibru. Eu pot să mă duc să mă plâng ca cetățean, ca ONG, ca orice. Judecătorul arbitrează între mine și stat, între mine și privat. Lasă justiția să-și facă treaba, să decidă, are dreptate ONG-ul care zice A sau are dreptate compania care zice B. Nu eu, ca putere executivă, să lansez astfel de acuzații. Este chiar ministerul care e dat în judecată de asociații, cum sunt Bankwatch sau altele. Da, poți să dai statul în judecată. Și atunci șocați, cum adică noi care suntem la putere, suntem brusc într-o decizie judecătorească. Și azi e mediu, mâine sunt persoanele cu dizabilități, poimine sunt, nu știu, femeile care poate au și ele o problemă cu felul în care sunt structurate legile în țara asta. Încă o dată, trebuie fiecare actor dintr-o societate să-și facă datoria și mai ales atunci când vorbim despre dezechilibre de putere, că una este să ai o funcție ministerială, alta este să fii un ONG, să reușești să păstrezi un echilibru și să lași și pe cel care e mai slab, care e cetățeanul până la urmă într-o democrație, care plătește prin taxele sale tot ce se întâmplă. Să își facă și el vocea auzită. Când vorbim de voce auzită și ne uităm apropo de acest dezechilibru, este și un dezechilibru pentru profesioniști când văd această, spuneam la început, mare de reglementări, acte normative și tot ce vine pe zona aceasta de directive europene pe toate domeniile. Dacă ne uităm la energie, unde avem subiectat atât în Pactul European, în Green Deal, în Fit for 55, avem zona de eficiență energetică a construcțiilor cu NZEBU, ZEBU. Da. Sunt zeci, dacă nu sute de acte care trebuie să reglementeze, să fie transpuse în legislația românească, să fie create cadrul legal și specialiștii care să fie capabili să monitorizeze sau să raporteze sau să autentifice sau să certifice, că sunt o grămadă de ștampile puse. Cum găsim, de unde ne apucăm, dacă vrem să înțelegem ce domne cu energia asta și cu eficiența energetică? Păi uite, de exemplu, aici e iarăși un rol al ONG-urilor, pentru că de cele mai multe ori ele sunt cureaua de transmisie între legiuitori și cetățeni, firul ierbii, așa numitul grassroots, da? Trebuie cineva să traducă pentru cetățeni anumite elemente de legislație și să-i susțină, să fie mai conștienți cu privire la eficiența energetică, la importanța economisirii energiei, reabilitărilor termice, ce înseamnă comunitate de energie, cum poate fi înființată, etc. Și viceversa, la un moment dat, când legislația asta devine complet impracticabilă, poate să spună Comisiei Europene și stop, băi, nu se înțelege nimic din ce ați vrut să ziceți. În practică nu se întâmplă nimic din ce ați vrut voi, pentru că e prea complicat sau se contrazice A cu B. Eu acum lucrez chiar în CESE pe pachetul energie pentru cetățeni pe care Comisia îl va lansa la finalul acestui an. Cumva Comisia a venit la noi și ne-a întrebat ce ați vrea să fie voi, societate civilă europeană, și eu sunt raportor pe acest document, în acest aviz numit, în acest pachet numit energie pentru cetățeni, și pentru că am avut actori cu care să discut, care la rândul lor fac engagement și lucrează cu cetățenii, am putut să spun Comisiei, măi, uite, în practică, conceptul ăsta de cutare din legislația privind comunitățile de energie nu se aplică nicăieri în Europa. Este imposibil de aplicat. Trebuie să găsim altă soluție. Uite ce zice ăla, uite ce zice ăla. Eu sunt de părere ca expert că ar trebui să. Gândiți-vă și voi, dar trebuie să rezolvăm. Și de asta spun, sunt multe
probleme de înțelegere a legislației europene, de implementarea ei, capacitate foarte scăzută în rândul autorităților publice. Că uite, de exemplu, acum, apropo de stufoșenia de legislație, teoretic, la nivelul fiecărui județ din România, da, deci 400 și ceva de entități, ar trebui să se creeze ghișeul unic de eficiență energetică, energie, comunități regenerabile. Ce înseamnă asta, de fapt? Ce trebuie să facă acel ghișeu unic cu eficiență și... Ar trebui ca tu, cetățean, să te poți duce și să zici, domnule, sau să găsești toată informația asta, evident, la un click distanță, dacă ești abil cu tehnologia digitală. Vreau să-mi renovez casa, uite ce casă am, ce aș putea să fac, ce aș putea să economisesc, cât m-ar costa, cu cine să lucrez, la ce să fiu atent, ce măsură aș putea să iau. Un fel de ghid de bune practici care ți arată și costul și personalizat, adică asta ar fi ideea acestor ghișee, să spună, domnule, dacă tu stai la locuință individuală, nu spune panouri că nu o să te ajute foarte mult, înlocuiește stocurile ușii, uite, dacă ți înlocuiești stocurile, te costă atâta, reduci cu atâta consumul, deci plătești cu atât mai puțin la factură. Dacă îți pui panouri, poate e mult mai mare investiție. Ar trebui să fie un consilier care să vină să uite la proiectul tău și să-l personalizeze, să zică câți bani vrei să bagi în această renovare sau cât îți permiți. Și să și direcționeze anumiți bani publici pe care tot ONG-urile le-au pus acolo în buget, nu altcineva, și aici vorbesc în nume propriu că eu m-am luptat personal alături de o serie de organizații din societatea civilă ca în PNRR să existe o linie specială de finanțare pentru eficiență energetică și energie regenerabilă pentru locuințe aflate în sărăcie energetică. Câteva sute de milioane de euro am reușit să punem acolo. Normal că între nivelul ăsta, ministerul care dă sutele de milioane de euro și nivelul ăsta unde sunt săraci energetic, da? Trebuie să prinzi undeva, să identifici acele locuințe sărace și, de exemplu, ghișeele astea unice, asta ar trebui să facă. Să identifice la nivelul fiecărui județ cine sunt cei aflați în sărăcie energetică și să agrege informația asta, să o dea mai departe, uite, pe ăștia-i finanțăm, la ăștia punem panouri sau la ăștia... Ce înseamnă sărăcie energetică? Așa, asta e un concept interesant, un concept la care lucrez de foarte mulți ani. Avem acest grup de lucru, permanent, să zicem. E think tank deja acum, din specialiști din toate domeniile, numit Observatorul Înalt Sărăcie Energetice. Suntem și oameni din mediul academic acolo, dar și oameni din instituții publice și oameni din mediul privat care se ocupă de subiectul ăsta al eficienței energetice. Stăm la oaltă, discutăm și vedem în fiecare an cum evoluează sărăcia energetică în România, scriem rapoarte, vedem cum am putea să o măsurăm mai bine, facem hărți ale sărăciei energetice, în fine. Concluzia la care am ajuns după anii ăștia, apropo de o definiție a sărăciei energetice, este următoarea. Dacă tu, după ce îți plătești facturile la energie, și aici nu mă refer doar la energie electrică, care reprezintă cel mai mic cost, mai ales facturile la încălzire sunt foarte reprezentative în bugetul familiei, dacă după ce îți plătești facturile la energie, cazi sub pragul de sărăcie, ceea ce înseamnă, e calculat în fiecare an de Institutul Național de Statistică, ce înseamnă să fii sărac. Dacă tu după ce îți plătești factura cazi sub acel prag, deci ai devenit sărac, înseamnă că te afli în sărăcie energetică și sigur că aici depinde și dacă tu poți sau nu să-ți îndeplinești nevoile energetice minimale, că una este să locuiești într-o casă ineficientă energetic, să consumi foarte mult, nu consumi foarte mult pentru că stai tu la 25 de grade iarna și în tricou, da? Nu, ci pentru că e foarte frig în locuință. Ai neizolație, exact, deci trebuie ținut cont și de chestiunile astea structurale. Ideea este care sunt nevoile tale energetice minimale în funcție de unde locuiești, că una e iarăși Brașovul, alta e Craiova, și dacă după ce îți îndeplinești aceste nevoi, tu cazi în sărăcie de nu mai poți să-ți mai achiți restul de nevoi de bază, mâncare, medicamente, atunci te afli în sărăcie energetică. Deci e o chestie foarte personalizată, de asta încerc să spun. Și aveți aceste studii? Da, avem. Cum noi încercăm să... Câți români sunt în sărăcie energetică? Vorbim grosomodo de undeva la 40% din populația țării, ca să simplific lucrurile, pentru că, sigur, putem să aplicăm tot felul de indicatori. Uite, de exemplu, un indicator care e foarte puternic în România și îl vedem, e așa numita sărăcie energetică ascunsă. Consumuri anormal de mici. Oamenii n-au cum să aibă un trai confortabil cu acele consumuri anormal de mici, de unde rezultă că închid caloriferul, nu pun lemne pe foc, mai pun o pătură.
Asta e ceea ce se întâmplă. Asta e concluzia la care ați ajuns voi. Da, sunt foarte mulți oameni care își constrâng consumurile. Dacă România e la 4% sărăcie energetică, care este în rest media europeană sau cum e? Pentru că tu ai viziunea asta la nivel european. Da. Și e un fenomen european, e fără îndoială un fenomen european. Iarăși, nu există o operaționalizare uniformă a definiției ca să putem să punem punctul pe i, dar vorbim de peste 10% din populația Europei care se află în această situație. Noi suntem într-un top nefavorabil nouă. De departe. Ce cred că se va întâmpla după 1 iulie când vor crește iară prețurile la energie? Mă întreabă jurnaliștii zilnic povestea asta. Nu va fi un impact foarte mare, asta încerc să spun tuturor. Hai să ne calmăm, să nu intrăm că va deveni apocalipsa energetică și din 2 puncte de vedere aici. 1, că va exista un mecanism de protecție și mă bucur că guvernul a fost receptiv la propunerile pe care le-am făcut noi de la Observatorul Național Sărăcie Energetice vis-a-vis de cum să arate acest mecanism. Deci pentru cei care se află în sărăcie energetică va exista un mecanism de protecție. Da, ei vor plăti prețul din factură, dar vor primi și un cec energetic, să-i zicem, da? Niște bănuți pe un card, astfel încât ei, tandea pe mandea, să nu simtă impactul, iar cei care au consumuri peste 100 de kilowați o să plătească undeva la fel cum au plătit până acum unii dintre ei sau poate cu 10-15% mai mult. Ceea ce e iarăși important să se întâmple, pentru că când prețul ești mai atent și prețul e un semnal comportament, îți dă un semnal vis-a-vis de comportament. Sunt o grămadă de români din clasa de mijloc care ar putea să facă investiții într-un termopan, într-o izolație, mai într-o termoizolație, într-un panou fotovoltaic, da? Dar nu o fac pentru că niciodată n-au simțit impactul în factură și dacă faci un sondaj în rândul românilor, foarte mulți nici nu știu cât plătesc, nu știu cât consumă, nu știu cât plătesc. Păi tu știi cam cât te costă, nu știu, la supermarket sticla de și suc, asta da? În contextul în care România are cel mai mare număr de proprietari de case, adică la nivel european, adică nu este că sunt chiriași și n-am nicio putere pentru că proprietarul nu vrea să investească în eficiența energetică a clădirii și pot doar prin, eu știu, deurile mele, prin echipamentele mele electrice și electrocasnice să micșorez factura, dar nu pot să lucrez la carcasă dacă aș fi chiriaș, cum este în alte țări europene unde fondul de fapt așa este. Da? La noi sunt cei mai mulți, sunt proprietari. Da, și de ce nu o fac? Adică acum 2 ani am avut discuția asta, oleu, se mărește factura, vai ce groaznic, ce facem? Și atunci a existat un spike, a existat un salt așa vis-a-vis de persoanele care și-au instalat din bani proprii panouri fotovoltaice. Nu e neapărat cea mai bună măsură, tocmai pentru că nu există foarte multă informare la ce înseamnă costul cu energia, de la ce îți vine costul într-o casă și așa mai departe, dar să zicem că au făcut un pas. Tocmai pentru că s-au speriat, nici măcar au anticipat creșterea, nu era că nu știau despre ce este vorba. Da, și a existat atunci un salt. Tot așa cum, iarăși, pentru că nu a existat să te ardă la buzunar povestea cu energia, nu au existat nici programe de finanțare, pentru că în alte state unde costul cu energia a fost mereu ceva mai semnificativ din bugetul familiei, băncile comerciale, de exemplu, au venit cu pachete prin care să poată să ajute proprietarii de locuințe să facă renovări, să instaleze fotovoltaice. Da, cu dobânzi preferențiale, cu dobânzi zero, garantate de stat. Eu acum știu că sunt deja și la noi câteva pe zona au început asta. Să apară, dar iarăși românii, puțini dintre ei, apelează la aceste produse. Este pentru că lumea s-a comunicat foarte mult sustenabilitatea în binele sustenabilității, neînțelegând care e binele personal și nu s-a uitat la economic? Da, a fost o greșeală de comunicare? Cred că o bună bucată de vreme, noi toți, și aici mă refer și la ONG-uri, și la jurnaliști, și la influenceri de tot felul, am discutat despre sustenabilitate și despre climă și despre pactul verde și așa mai departe în termen de să salvăm planeta. Și nu e vorba de a salva planeta. Planeta Asta e o vorbă pe care o reproduc de la un invitat la podcastul vostru, de la Florin Stoican. Am auzit-o, el fiind geolog de bază și nu o să o uit niciodată, o reproduc cu orice ocazie se ivește. Planeta se poate supraviețui foarte bine fără oameni, oamenii fără planeta o problemă. Planeta n-are nicio treabă. Deci noi nu salvăm planeta aici. Noi ne îmbunătățim starea de sănătate pentru că respirăm un aer mai curat, trăim niște ani în plus pentru că nu dezvoltăm astm sau știu eu ce boală cronică timpurie. Eu sunt de acord cu tine, dar de ce am făcut greșeala asta în comunicare? De ce? Și a prins. Ani zile a prins. Brusc a devenit în political fashion, partea de verde în toate formele,
foarte mult vopsită pe afară, înăuntru nu era nimic real pe partea de sustenabilitate, dar era un trend de politici, un trend de a face comunicare și în business și un trend al ONG-urilor. De ce? N-aș ști să-ți dau un răspuns ferm la întrebarea asta, probabil merită un articol academic și o investigație treaba asta, de ce a fost discursul format în felul ăsta. Intuiesc că are de-a face cu o mișcare care a venit în Europa Centrală și de Est dinspre Europa de Vest, unde pentru o bună bucată de vreme nu s-a pus problema costului vieții. Dacă e să ne uităm la piramida lui Maslow, nevoile de bază fuseseră satisfăcute de generații întregi, oamenii aveau alte preocupări și, de exemplu, această perspectivă de protecția mediului, preocupări nobile, caritate, filantropie, nu numai, cultură, de exemplu, erau în preocupările oamenilor din vestul Europei. Încet, încet, sigur că au ajuns și la noi, în momentul în care necesitățile de bază au fost satisfăcute, că nu puteai să vorbești despre lucrurile astea în anii 20 sau în anii 2000, absolut. Au apărut după. Dar uite că uneori istoria e cu suișuri și coborâșuri și acum trăim de ceva ani în Europa o problemă a costului vieții, o problemă legată de războaie, unde automat ne ducem iarăși pe nevoile de jos ale piramidei și începe ca apelul la aceste nevoi superioare vis-a-vis de... La nobilă, nu mai trebuie nobilă, acum trebuie să supraviețuim. Da, realitatea e că sărăcia a crescut foarte mult în țări unde nu se punea problema sărăciei. A fost un context de creștere economică înceată, de distribuție inechitabilă a veniturilor. Și vezi cozi la cantine alimentare în Franța, în Spania, în Germania, în țările nordice, unde nu exista așa ceva. Și normal că atunci problema asta a mediului, dacă nu e înțeleasă ca o problemă a mea personală, a buzunarului meu, a stării mele de sănătate, un cost, da? Sau un beneficiu, cum vrei să o iei, nu mai e importantă și interesantă. Acum, din păcate, în continuare, ce e sustenabil e văzut ca fiind în continuare un moft, că nu se înțelege care sunt costurile sau beneficiile, costurile la a nu fi sustenabil, beneficiile la a fi sustenabil imediate, știi? Tocmai când vine energie, unde este foarte simplu de înțeles din perspectiva mea, da? Adică vine factura, nu am cele mai eficiente, n-am o casă eficientă, n-am echipamente eficiente din punct de vedere al consumului de energie, mă costă. De fiecare dată când eu dau exemplu din dom'le, dacă nu ai casa bine izolată și nu este eficientă, e ca și când iarna deschizi geamul, iei niște bani în buzunar, niște sute de lei, le arunci pe geam și închizi geamul după tine. Exact același lucru. Asta e sentimentul meu. Și nu pot să înțeleg de ce oamenii nu înțeleg și de ce... Hai să o punem altfel. Care ar fi din perspectiva ta pașii care trebuie să îi facem, pe de o parte la nivel politic și de comunicare, da? Și pe de altă parte, noi cetățenii să începem astfel încât să noi să răspundem, spunem, ok, ia să analizez unde sunt, cât consum, pe ce consum, unde mă duc, nu am ghișeu unic, unde pot să mă duc, că nu avem acest ghișeu unic, da? Ele există, dar nu funcționează asta vă zic, e ca și când nu în mod avem. optim, da. E o întrebare legitimă, de unde începem și nu e ușor de răspuns la ea, că fiecare are câte un rol de jucat în toată povestea asta. Asociațiile de proprietari au și ele însele un rol de jucat. Eu aș face un program național de conștientizare, educare a președinților de asociații de proprietari, ca ei la rândul lor să vorbească cu locuitorii din blocuri și să transmită informația. Că un grad mai mic în locuință, de exemplu, un grad mai puțin în locuință iarna, economisești 7% la factură în lunile de iarnă. 7%. Și, încă o dată, de multe ori, la noi, pentru că energia a fost abundentă și ieftină, reglementată la preț și așa mai departe, temperatura medie în România cu care oamenii locuiesc iarna este mai mare, cu cel puțin 2-3 grade, decât în vestul Europei, pentru că n-am simțit niciodată să se stă în tricou în timpul iernii. Și asta e o chestiune, deci fiecare are un rol de jucat. Ministerul, de exemplu, sau autoritățile publice centrale. Acolo e foarte important
ca energia să devină mai accesibilă, dar care energie? Energia verde, pentru că este oricum cea mai ieftină, dar aici trebuie un design al pieței de energie făcut într-un anumit fel. Trebuie făcută tranziția în zona de încălzire, de la ce înseamnă energie fosilă, care inerent e scumpă, că e puțină, e o lege a economiei, cu cât ceva e mai puțin din punct de vedere al cantității, cu atât e mai scump. Energia fosilă inerent e puțină, nu e infinită. Energia soarelui e infinită. Trebuie să taxăm, de exemplu, energia termică produsă pe surse de electricitate mai ieftine, inclusiv zero, față de energia termică produsă din gaz natural. Moment în care are loc switch-ul și consumatorul alege energia care e și mai bună pentru meniu și mai ieftină. Cât să știu când își fac un contract cu un furnizor de energie, să zică cât la sută din energia pe care o consum este verde? Aici ce am observat este că totuși eforturile autorităților cât de cât s-au mai făcut simțite. Că au existat campanii de informare cu privire la să-ți schimbi furnizorul. Faptul că îți poți să schimbi furnizorul gratuit, oricând, oricum, pieții, da? Dacă nu-ți convine oferta, dacă ți pare prea scump, deci așa. Dar a existat ideea asta că, uite, poți să alegi un furnizor care are în portofoliu de energie 100% energie verde și am văzut consumatori simpli care nu fac diferența între furnizare și producție, adică nu zic, chiar nu au o cunoștințe tehnice în domeniul ăsta, punându-și problema care e furnizorul care mi-ar da energie verde. Ia să văd ce ofertă are ăla. Deci asta am văzut în rândul clasei de mijloc, să zic, și poate și mai jos de atâta din România. Dovadă că autoritățile au făcut totuși un efort în a comunica lucrurile astea. Dar nu suficient, bineînțeles, că trebuie conștientizare mare în rândul consumatorilor. Social media are un rol. Noi în social media propagăm o grămadă de informație falsă, nu știu, că eolienele perturb, nu știu ce vibrații produc și ultrasunete care ne afectează plămânii. Adică sunt o grămadă de fake news-uri care circulă, care nu sunt demontate, care nu sunt pre-banked, nu știu, nu facem niște campanii ca lumea de informare pe ce înseamnă... Sunt două zone. Pe de o parte este social media, pe de altă parte inclusiv sistemul educațional, care trebuie să adapteze și cu terminologie, și cu subiecte, inclusiv în licee. Nu mai vorbesc de ce se întâmplă la facultăți. Da, și aici, iarăși, progrese s-au făcut. Numai că, încă o dată, vorbim de schimbare socială. Schimbarea socială, prin definiție, este anevoioasă, este grea, niciodată nu cuprinde de la bun început 100% din populație. Nu există așa ceva. Și chiar sunt sociologi care arată că pentru ca o schimbare socială să devină normă, trebuie ca 25% din populație să o adopte, după care cumva efectul de adopție devine unul mult mai rapid. Dar până ajungi la 25% e greu. Pentru că, de exemplu, s-a introdus sau se încearcă să se introducă educația pentru climă și pentru mediu în curicula școlară. Există săptămâna verde. Dacă în primii ani era o ficțiune pe hârtie că nu știau profesorii ce să facă, cum să facă, între timp au apărut materiale gratuite, comunicate de către minister, comunicate între ei, între profesori, metodistul zice, face. La ONG-uri și întreabă, caută, ceva, exact. Caută, da. Am văzut cărți extraordinare, chiar eu la rândul meu am citit colectiv, ca să zic așa, cu clasa copiilor mei care sunt de clasă primară, o carte despre energie scrisă în limba română pentru public din România, de vârstă școlară mică, super ok, copiii au înțeles, eolian, aia. Profesorii au făcut quiz-uri pe baza cărții ăsteia. E o schimbare care a avut loc în ultimii 2-3 ani. De unde nu era nimic, a început să fie ceva. Și o să fie tot mai mult. Eu sunt convinsă de lucrul ăsta. Și uite, au loc și alte lucruri care modelează cumva comportamentul oamenilor. Sistemul garanție-returnare ne-a luat cât? 10 ani plus mai să mult devină realitate, așa. Da? A devenit realitate, lumea a început să-și schimbe comportamentul, am învățat, mergem cu punguța la supermarket. Este legat de bani. Deci realitatea, când ne uităm la dacă funcționează, și o să facem o scurtă paranteză cu SGR-ul, că l-am tot discutat în diverse podcasturi ale Green Report-ului, este credința mea,
este că sunt acei 50 de bani garanția. Clar. Pentru că altfel omul n-ar face-o doar pentru că e bine pentru pământ, doar că este bine să nu am deșeu aruncat unul peste altul la groapa de gunoi și așa mai departe. Clar, și eu ca economist îți spun că asta e de fapt marea problemă pe tot ce înseamnă sustenabilitate. Faptul că noi nu avem un sistem corect de pricing. Că ideea este că nu avem un model economic corect în spate. Ce înseamnă că dăunăm mediului? Da? E o externalitate negativă în sens economic. Aia trebuie să intre în prețul produsului. Aia 50 de bani sunt fix externalitatea economică negativă care ți intră în preț și în momentul ăla, dându-ți semnalul de preț, comportamentul consumatorului se schimbă. Dar e foarte important să incluzi aia. De asta e foarte important ca produsele poluante să devină mai scumpe decât produsele nepoluante, pentru că ele sunt mai scumpe, că ele produc așa, acea externalitate negativă care produce mai puține ani de muncă, de viață, de nu știu ce, alea toate, în momentul în care le pui în prețul produsului, dinamica se schimbă. Dar aici e o chestiune de reformă complexă a felului în care funcționează economiile, nu numai a noastră, economia în general, și e nevoie să... Deci noi în continuare am lucrat la un aviz pe subiectul ăsta și cred că nimeni nu știe situația asta. Noi subvenționăm an de an combustibilii fosili cu subvenții în Uniunea Europeană care însumează 80 de miliarde de euro anual. Cu 80 de miliarde de euro anual ai putea să faci renovări care să ducă consumul energetic la zero în cam tot Beneluxul, vreo 3 țări, dacă le iei pe toate. Adică este noaptea minții. Și de ce se întâmplă? Pentru că există lobby-ul puternic a acestor industrii. Pentru că sunt locuri de muncă și ajungem la tranziția aceea justă. Închidem și ce facem cu oamenii de acolo? Intri și într-un mecanism din care nu poți să ieși. Pentru că odată ce ai creat o distorsiune economică în piață, e foarte greu să o remediezi. Că tu ai creat distorsiunea economică de a ține prețul energiei fosile jos prin subvenție. În momentul în care îl crești, automat se va resimți în buzunarul cuiva și automat până faci transferul de beneficii către acea persoană, persoana respectivă suferă. La fel e și cu tranziția justă, da? Am creat niște locuri de muncă în niște regiuni dependente de o singură industrie energointensivă, fie ea energetică, fie consumatoare de energie. La un moment dat le-am ținut în viață artificial, dând ajutor de stat peste ajutor de stat peste ajutor de stat, socializând costurile la întreaga societate, că ajutoarele de stat sunt subvenționate de noi toți. De ce avem deficit? Păi poate hai să ne întrebăm, pentru că am dat ani de zile sute de milioane ajutor de stat la complexul energetic Oltenia. Dar nimeni nu spune chestia asta că sutele alea de milioane la un moment dat contribuie la deficitul ăsta bugetar pe care trebuie să-l plătim cu toții acum prin creșteri de TVA sau știu eu ce minune de impozitare de pensie. Da? Deci am dat ajutoarele astea, normal că le-am dat și ca să creăm ca să menținem niște locuri de muncă. Pentru că e greu să faci schimbarea, zici gata, de mâine nu-ți mai dau, de mâine cu tare închidem fabrica, ce faci cu oamenii? Ce faci cu oamenii? Reconversie profesională, unde îi duci? Cine deschide un business în zona aia? Când tu până la prima autostradă faci nu știu bani. Cât. Hai să zici, subvenționezi niște antreprenori să deschidă un business în Bumbești, Livezeni, în loc să deschidă business-ul în, nu știu, Râmnicu Vâlcea, să spun, da? Unde deja economia se dezvoltă. Cum fac? Ce fel de business? Pe cine angajează? Se duce omul care a lucrat în... Tu ai experiența asta. Care a fost experiența? În România, din păcate, experiența este una tristă, este una deosebit de tristă, aș zice. Programul operațional Tranziție Justă, care ar fi trebuit să injecteze punctual în aceste județe care să facă tranziția asta energetică sau de la o industrie energointensivă la industrii mai puțin poluante, 2 miliarde de euro. În momentul de față, absorpția pe programul respectiv la mai bine de jumătate de perioadă de implementare este de 0,2%. Dezastrul ăsta nu e niciun stat membru al Uniunii Europene. Și, din păcate, teoria mea, și pot să zici teoria conspirației, este că și în mod deliberat nu am vrut să oferim clasa politică nu a vrut să ofere o alternativă mai bună acelor oameni, pentru că, ținându-i acolo, sunt o masă de manevră fantastică. Te referi la voturi. Mă refer la voturi și pot să dau exemplu foarte clar al județelor Hunedoara și Gorj, unde partidele extremiste au avut peste 80% din voturi, peste 70% din voturi, cu narativul Uniunea Europeană vrea să vă închidă cărbunele fără să vă dea nimic în loc.
Ori, practic, eu ajung să cred că în mod deliberat nu am dat 2 miliarde de euro în aceste locuri. Care erau gratis, ca să înțelegem. Exact, ca să creăm alternative economice decente și de viață decente pentru oamenii ăia, ca să putem peste 3 ani, când vin alegerile, să le zicem, băi, Uniunea v-a făcut, nu mai votați cu ăia care... Pentru că altminteri eu nu-mi explic asemenea incapacitate, pentru că am văzut, încă o dată, eu am lucrat pe tranziție justă în Portugalia, am lucrat în Polonia, am lucrat până și în Bosnia pe tranziție justă, știu foarte bine situația din Estonia, lucrurile se mișcă acolo, cu cap se mișcă. Adică... Și aici este vrea voință sau interes politic? Este incapacitatea tehnică? Este un mix dintre toate, dar în primul, pe tranziție justă, părerea mea este că energia a devenit o armă politică, motiv pentru care a fost efectiv un interes politic manipulat acolo. Am și mai multe informații din interior care mă fac să cred lucrul ăsta, le-am și făcut publice în câteva articole. Da, s-a întâmplat așa ceva, pentru a se menține, pentru a se direcționa voturile către un anumit partid politic. Dacă ai fi ministrul energiei în România, care ar fi primele 5 măsuri pe care le-a pe tranziție justă și pe combaterea sărăciei energetice? Pe combaterea sărăciei energetice e mai simplu, oarecum. Lăsăm piață liberă în energie. În momentul în care lăsăm piață liberă în energie, automat vor exista profituri pentru actorii privați. Profiturile respective trebuie lăsate să existe în momentul în care ajung să fie foarte mari, ele trebuie taxate, cu taxele respective trebuie redistribuite către oameni sub formă de, mai ales, ajutoare structurale, adică îți reeficientizezi energetic locuința, devii independent energetic. Cred foarte mult într-un model de piață descentralizat și democratizat, motiv pentru care aș încuraja și aș direcționa banii publici, că avem din fondul de modernizare miliarde de euro, i-aș direcționa către prosumatori și către comunități de energie și către întărirea rețelelor, în mod evident, ca să poată să preia energia asta regenerabilă. Deci asta ar fi o măsură. Pe zona de tranziție justă, problema e că e o chestiune nu doar ce ține de energie, că e wishful thinking să vreau să pun în locul complexului energetic Oltenia un grup similar de sute de megawatts pe gaz. De ce? Pentru că niciodată un grup pe gaz sau un dita mai par cu fotovoltaic nu va absorbi forța de muncă de acolo. În niciun caz. Nu are cum. Tehnologia este mult mai avansată. Deci eu trebuie să găsesc alte locuri de muncă. Ce locuri de muncă? Aici e o chestiune de politică economică și de dezvoltare regională complexă. Dar se poate. Uite, cel mai mare angajator din Rovinari, după complexul energetic Oltenia, îl reprezintă o firmă care produce centuri de siguranță pentru industria auto, volane, deci lucruri care nici măcar nu depind de tranziția din industria auto, de la automotive. O să fie pentru centură de siguranță oricând. Au sute de angajați în Rovinari. M-aș duce, i-aș încuraja pe ei să mai creeze 300-400 de locuri de muncă. Nu să fac 700 de pensiuni unde nu o să stea nimeni și pe care oamenii le deschid doar ca să pună pe să ajungem acolo cum trebuie. Evident, și pentru că totuși Târgu Jiu nu-i Toscana. Hai să nu o să devenim epicentru turismului european. Dar ce nu putem noi să-l creăm dacă este nevoie? Nu. Adică trebuie să gândim cum putem să încurajăm producția care să fie în ton cu vremurile. Uite, ca să-ți dau un alt exemplu. În România nu există centru de reciclat saltele. Saltelele sărmanele și ele se reciclează. Ikea a căutat în disperare un centru unde să recicleze saltele. L-a găsit, ghici unde? Creat în Polonia, pe fonduri europene, frumos, economia viitorului. Facem și noi 20 de fabrici de reciclare. Nu întreba la AFM, în schimb, dacă și-a făcut un plan, ce fel de nevoie avem să reciclăm. Adică o să fie 20 poate care vor să facă sticlă, pentru că e la modă, dar restul nu o să mai fie acoperit. Economiștii au făcut modelare pe ce înseamnă Pactul Verde European pe joburi și tandea pe mandea se creează mai multe joburi decât se pierd. Problema este să transferi oamenii dintr-un job într-altul și să stimulezi acele industrii ale viitorului, nu acele industrii care nu mai au niciun sens. Iar reconvenția profesională, iarăși, e una foarte interesantă, pentru că se vor căuta foarte mult și se caută în continuare persoane care să lucreze în industria construcțiilor, în industria amenajărilor, iar acolo foarte ușor poate fi reșcolit un tehnician în sectorul minier pentru a lucra. Dar din experiența ta, că ai lucrat astfel de proiecte, oamenii vor să facă aceste reconversii profesionale sau zic, se pun pe picioare
picioarele din spate și zic nu, mulțumesc frumos. Și. Am văzut și. Deci am văzut persoane, pentru că, încă o dată, identitatea să luăm exemplul ăsta al mineritului, identitatea de miner, dar la fel de bine identitatea unuia care lucrează în industria de rafinare, care și iarăși încet o să se restrângă. Și din cauza de dezvoltare tehnologică, nu doar de Pactul Verde European, da? Unii dintre ei rămân ancorați în trecut și într-o nostalgie după trecut. Alții își dau seama de unde se îndreaptă viitorul și am văzut inclusiv la noi, încă o dată, în Rovinari. Am văzut oameni care au zis, da măi, nu, aș vrea să instalez fotovoltaice, unde, cum, pot să fac, școală. Și nu ține nici măcar de vârstă, ține de felul în care diverse organizații, inclusiv ONG-urile, dacă ar fi lăsate să facă partea asta de intermediere, discută cu oamenii. Îi ascultă pe oameni. Care ți-e frica? Da, de ce? Da, cum? Hai să vedem, încotro. Crezi că e și o chestie de cultură sau este? Pentru că ai experiența asta internațională, da? E o chestie că noi nu avem acest spirit antreprenorial per se, cum sunt poate alte țări, pentru că ne este frică, că avem trecutul nostru istoric, care l-avem până la urmă. Care e diferența? Nu cred. Cred că diferența este felul în care știm să colaborăm în societate între diversi actori. Pentru că asta e o problemă extrem de complexă, unde trebuie să lucreze sindicate, cu ONG-uri, cu autorități publice locale, cu autorități publice centrale, cu mediul de afaceri local. Trebuie să stăm toți la oaltă, să ne călcăm pe orgolii că ăla e alucutare și ele alucutare, să găsim o soluție care să ne rezolve problema care până la urmă ne afectează pe toți, fără să dăm prea mult unuia sau prea puțin celuilalt. Și problema asta de lucru împreună în jurul unor interese complexe, multiple și divergente, asta e o chestie care, într-adevăr, e o problemă specific românească, e o chestiune legată de lipsă de încredere și așa mai departe. Uite, de exemplu, într-un fel au gestionat subiectul tranziție justă sindicatele din Polonia, în alt fel au gestionat cele din România. Sindicatele din Polonia au văzut o oportunitate de a rezolva o problemă pentru până la urmă beneficiarii lor, baza lor, da? Ai noștri au văzut drept o amenințare. În momentul în care vezi lucrurile drept o amenințare, te pui în defensivă, nu colaborezi, nu construiești. În momentul în care te gândești, ok, o să fie nasol că pierdem și locul de muncă, dar ne vin bani. Ce putem să facem cu banii? Hai să vedem. Nu sunt gândite complet aleatoriu toate lucrurile astea și toate mecanismele astea la nivel european. Sunt gândite cumva cu o chestiune, cu un cap, cu o minte, știi? Bun, deci am văzut ce ai face tu din poziția de ministru, de a avea puterea să decizi partea asta. Ce crezi că trebuie să facă oamenii de rând ca să înceapă să se trezească? Pentru că vorbim acum de 40% din populația României care trăiește în această sărăcie energetică, ce ar trebui să facă? Cei care se află propriu-zis în sărăcie energetică nu le poți cere foarte mult. Vorbim de vulnerabilități multiple, vulnerabilități educaționale, vulnerabilități economice, oamenii sunt preocupați de dacă au să pună sau nu ceva pe masă. Acolo e nevoie de intermediari, de brokeri, de autorități publice locale competente și sensibile la problematica săracilor. Greu, competente și sensibile. Da, din păcate, nu ne plac săraci, nu e bine să... Există o foarte mare discriminare împotriva persoanelor vulnerabile în România din toate punctele de vedere, că poate sunt romi, că poate sunt săraci din alte puncte de vedere, deci aici e o problemă, da? Dar, încă o dată, aș vrea să văd un simț de agency, să zicem, da? de a fi stăpânul propriei soarte în rândul clasei de mijloc din România și încep să-l văd. Că aici chiar am speranță, pentru că văd tot mai mult interes pentru a crea, de exemplu, comunități de energie, care, într-adevăr, toate statisticile le arată, nu sunt create de cei mai vulnerabili, sunt create de cei care înțeleg un pic ideea de piață de energie, poate să-și investească o parte din economiile proprii acolo sau poate să aibă un apetit pentru risc, să ia un credit de la o bancă și așa mai departe. Și sunt foarte multe astfel de persoane și chiar și autorități publice locale în România care zic, dar stai mă, de ce n-am putea să facem noi aici în comunitate o mică centrală care să facă și să dragă? Păi da, puteți, legislația europeană vă permite, vă încurajează chiar. Și văd tot mai mult interes de acolo și dorință de a se implica, de a se informa. Am avut cel puțin în ultimul an, cel puțin am ținut 3-4 cursuri, workshop-uri în Petrila, în Galați, în Brașov, casă plină, oameni din toate sferele, inclusiv m-a impresionat foarte mult la ultimul curs ăsta din Brașov, dintr-o comunitate rezidențială de la marginea Brașovului cu câteva case noi, destul de multe, o mămică.
O mămică care, dom'le, trebuie copiii să trăiască, habar n-avea megawatt cu kilowatt, adică era la început rău de tot, dar a aflat, s-a informat. E un subiect care trebuie și-a dat seama că e important, și-a luat notițe, cum să vorbească cu toată lumea. La următoarea aveau ei nu știu ce picnic, acolo făceau un cartier, trebuie să vorbim de cum facem comunitate de energie. Adică mă impresionează lucrurile astea și sunt oameni în România care poate să devină și sunt pe cale să devină agenții ai schimbării în domeniul ăsta al energiei. Și de ce vorbim de energie apropo de climă? Că asta era o chestie pe care vreau să o spun de la bun început. Sigur, e bine să reciclăm ambalaje, e bine să mâncăm din surse locale. Sunt multe lucruri pe partea asta de mediu pe care le putem face, biodiversitatea, centurile verzi urbane, toate sunt importante. Dar dacă ne uităm la finalul zilei într-o aritmetică așa crudă a lucrurilor, 66% din emisiile de gaze cu efect de seră, astea care provoacă tot ce vedem, catastrofele climatice în jurul nostru, 66 se datorează felului în care producem și consumăm energia. Deci până nu rezolvăm energia, nu rezolvăm nimic din tot ceea ce înseamnă sustenabilitate. De asta energia e foarte importantă. Și viitorul sună verde sau nu? Pentru tine? Viitorul sună așa cum vrem noi să sune. Speranța mea rămâne în picioare, deși văd într-adevăr frâne puse la nivel european. Speranța mea rămâne în picioare pentru că energia verde a ajuns să devină cea mai ieftină formă de energie, fiindcă decarbonizarea are sens din punct de vedere economic și fiindcă, foarte important aici, deși noi ne uităm la pedala de frână pe care o apasă guvernul Trump, nu ne uităm la accelerarea pedalei de accelerație pe care o face Beijingul, pentru că China, care a devenit cel mai important actor economic și geopolitic global, să nu ne mai ascundem, vede un viitor în direcția economiei cu emisii scăzute. Și nu numai că vede, dar tot efortul guvernului chinez și al mediului de afaceri chinez este în direcția asta. Este absolut impresionant ce se întâmplă acolo, lucruri pe care în Europa nu le vedem și nu le aflăm, de la curățare de râuri până la reducerea poluării atmosferice semnificative, până la tehnologii curate. China are în momentul de față capacitate de producție de baterii de 13 ori mai mare decât Europa. Niciodată nu mai putem să mai concurăm cu China la capitolul producție de baterii. Și dacă nu ne trezim aici în Europa să începem să concurăm cu China pe tehnologie verde, în 2-3 ani o să ne ia fața pe competitivitate economică, pe care ei o văd clar în direcția verde, absolut tuturor. Deci mie astea două lucruri îmi dau speranță. 1, fundamentele economice. 2, faptul că un actor geopolitic pe care noi nu-l băgăm în seamă, dar care e cel mai puternic în momentul de față, a luat o direcție. S-a concentrat pe partea asta și are tehnologii. În o perioadă extrem de scurtă de timp au reușit să facă niște salturi gigantice în zona aceasta. Absolut. Corina Murafa, îți mulțumesc tare mult pentru discuție, te mai așteptăm cu drag și altă dată, pentru că cu tine subiectele niciodată nu se finalizează și nu se epuizează. Mult spor în Comitetul Economic și Social și dacă cineva trebuie sau dorește să ajungă cu tine în contact, o să găsească și la noi contactul tău în linkul de YouTube. Da, clar. Mulțumesc și eu mult, mulțumesc. Dacă ți-a plăcut conversația de astăzi, te invit să o dai mai departe. Cred că astfel de subiecte merită să fie ascultate de cât mai multă lume în toată zgomotul pe care îl avem de jur împrejurul nostru. De aceea ne găsești pe toate platformele de podcast. Îți mulțumesc că ai fost aproape. Dă și un like și un share dacă ți-a plăcut.